Capitania Mangalia, Capitania Mangalia, aici felierul Indira, recepție, vă rog. Indira, Capitania Mangalia. O ieșire în larg cu 5 persoane la bord, skipper Oana Sima, permis categoria B. Da, bine, zona Mangalia? Zona Mangalia. Da, bine. Mulțumesc. După ce primește acceptul de la capitanie, velierul poate pleca, așa că toate pânzele sus. Când vine vorba despre confort, nu trebuie să vă faceți griji. Ambarcațiunile sunt dotate cu tot ce aveți nevoie. În popa sau în spatele bărcii este cea mai mare cabină, are o capacitate de 4 persoane. Fiecare cabină este utilată cu câte un dulap pentru haine și pentru bagaje. Ambarcațiunile cu pânze sunt dotate cu minimum o baie, care are la rândul ei o toaletă, chiuvetă, duș cu apă caldă, apă rece și spațiu de depozitare. Iar zilele acestea sunt perfecte pentru o plimbare. Vremea este perfectă pentru yachting, iar marea ne este și ea prietenă, valurile sunt destul de liniștite. O plimbare pe mare de o zi costă 50 de euro de persoană, iar un pachet de 3 zile cu plimbare până la Baltic 200 de euro.